pam! Eu mă numesc Alex și acum o să ne jucăm Evil Grandma Escape. Așa se numește jocul și hai să videoul. M-am băgat aici în sfărăia și apoi, nu, sfărăia și apoi de pe video dintr-o dată. Hopă, bacon! De ce mă împingeți? Op. Fraților, ce nu știți? Că nu știu de când m-am apucat de filmări din astea lungi. Parcă nu știu când. 18, 17, nici nu știu. Ba nu, în aprilie, cândva. Fugiți. Fugiți că vine baba nebună. Apasă. M-a prins, fraților, m-a prins. Dar care-i faza? Că ce? Mă duc eu dacă vreau. Bunitul nu m-a prins niciodată. Nu. Aha, sunt în asta ei de cookie. S-o nervat. S-o înfuriat, fraților. Oh, stați, fraților, că am uitat să fac ceva. Facecam-ul. Ok. Ok. Hai că vin aici. Deschid ușa și trebuie să nu dau de laser. Nu. Așa. Să nu dau. Bun. Aici. Ok. Deci, ca orice obi. Ok. S-a rupt podul, dar m-a ținut. No, asta da. Trebuie să nu mă ating de ață, așa-i? Da. Aștept să treacă mingea. Fraților, asta e foarte grea. Știți că obiul ăsta nu l-am jucat niciodată. Acum cum m-am apucat de YouTube, îl joc. Nu o să încep să mă joc toate jocurile. Că am încercat Doors, Brookhaven. Sper că o să reușesc. Duce! De ce mă încurci, bunii? Fugi. Și piesa asta e foarte tare de pe fundal. Întreb unde e ea. Ce nervoasă-i. De ce am picat direct în țepi? Bun. Ui! Oh. Ok. Ok, aici.
Bă, dar asta e extraordinar de grea. Ok. Nu, să nu pic. Așa. Așa. Ok. Vin aici. Ok. Și ultima. E asta? Oh, nu, asta e foarte... Asta e grea, pentru că țin mai multe bunicuri. Ok. Aici e cascada asta. Care nu trebuie să pică în apă, dar am picat. Iar am picat. De ce tot pic în apă? Ar trebui să fac antrenament de Roblox sau ce? Acum am reușit. Bun. Trebuie să iau pistolul ăsta. Sper că nu vine cineva din spatele meu. Gata, bă, am reușit. Am reușit. Acum ce fac? Am luat mașinuța și mă duc pe drumulețul ăsta, dar nu știu unde mă duc. No, asta da. Ok. Am ajuns la mine. Deci. Ok. Chris. Ok. Deci. În 514 secunde, 457 secunde, 523 de secunde, 560, 500 de secunde, 4 de secunde. Ok. Fraților, în 3, 2, 1 o să mă vedeți într-un alt obi sau chiar cu... O să mă vedeți într-un alt joc. Exact.
În 3, 2, 1 și... Bun, am apărut pe ăsta la joc, care cică-i jucat de Sky Jocuri Horror. Mă duc. Eu zic să iau... Doge. Ok. Ce tare mă duc, cu 300 la oră deja. Asta, nu, acum luăm viteza. Acum... Ok. Ok, suntem destul de departe. Nu. Bun, hai că refacem. Nuggets box. Ok. M-am băgat în cutia cu nuggets. Sper că acum am de gând să reușesc. Hai mai repede. Ok. Eram foarte aproape de 400 la oră. Nu, să nu pic. Să nu pic cumva așa. Tot în același loc am picat. Ok, fraților, aici i-a sfârșit și videoul nostru pentru că nu reușesc să ajung la final. Exact. Nu pot să ajung la final, așa că pa. Ne vedem mâine pe videouri amuzante. Pa, pa!